Secrețiile vaginale sunt normale? Foarte multe paciente pun această întrebare la cabinetul de ginecologie. Nu, secrețiile nu sunt normale. Asta nu înseamnă că sunt de gravitate. Secrețiile nu înseamnă cancer, dar chiar dacă nu au modificare de miros sau de culoare, acestea pot să fie investigate printr-o multitudine de analize. Cazul care îl voi prezenta în continuare este al unei paciente de 23 de ani, cărei s-a spus că secrețiile sunt normale. S-au făcut investigații, iar cu ocazia controlului ginecologic și a ecografiei endovaginale s-a constatat că trompele sunt afectate ca urmare a prezenței acestor secreții. Cum acționează? Modifică lumenul trompelor, pot să ducă în unele cazuri la durere, dar pacienta în cauză, având ambele trompe afectate, va fi propusă pentru operație laparoscopic în cazul nostru, pentru că ne dorim ca pe viitor să obțină și o sarcină. Șansa ei de a obține o sarcină pe viitor este chiar dacă nu are trompe, iar procedura prin care va obține astfel de sarcină va fi fertilizare in vitro. Menționam că secrețiile nu sunt normale pentru că dacă se fac controalele de laborator, analizele de laborator, cum s-a depistat în cazul acestei paciente, poate să fie prezent micoplasma, ureaplasma, clamidia, Gardnerella sau alți microbi care să afecteze permeabilitatea trompelor. Deci secrețiile nu sunt normale, dar nu înseamnă că este ceva foarte grav, ceva care poate fi tratat.